Vă salut și bine ați venit pe canalul meu. Sunteți la Pomicola în Albant, pentru cei care sunteți pentru prima dată pe acest canal. Un canal de informații horticole, abonamentul este gratuit, like-urile sunt la dispoziția dumneavoastră dacă vă place sau nu tutorialele acestui canal. În acest tutorial vreau să vă vorbesc despre tăierea în verde. Țin neapărat să fac acest tutorial, am mai făcut și cu alte ocazii, dar vreau să explic ce este tăierea în verde. Cu siguranță dumneavoastră ați văzut multe tutoriale, ați văzut cum se îndepărtează lăstare cu mâna, ierbacei, care se lasă, care nu se lasă, care este util, care este inutil și așa mai departe. Dar lucrarea asta de tăiere în verde s-a detașat de fapt din lucrările în verde. De fapt, această lucrare, care prin depărtarea lăstarilor ierbacei, este o lucrare care practic se numește plivitul lăstarilor la pomi. Tăierea în verde cuprinde mult mai multe lucrări. Tăierea în verde se face, de exemplu, și la prun. Se îndepărtează anumite porțiuni de ramuri afectate, de îngheț, care nu au produs, anumite ramuri bonlabe, tot tăierea în verde. Tăierea în verde, de fapt, este intervenția în pom pe toată perioada vegetației. Și avem destule intervenții pe fiecare specie în parte. Iată, vă dau un singur exemplu. La cireș, tăierea în verde nu este îndepărtarea lăstarilor erbacei cu mâna în primă fază. Tăierea în verde la cireș se referă la mult mai multe lucruri și cel mai important lucru la cireș, la tăierea în verde, este scurtarea ramurilor în august, după ce s-au recoltat, dar în august, după ce creșterea lăstarilor s-a oprit. Și am spus noi acolo de ce facem, pentru că dacă lăsăm lăstari în continuare netăiați, ei vor diferenția elemente munguri de rod, buchete de mai, pe toată lungimea ramurii. Și atunci noi în primăvară venim și scurtăm ramurile, că așa știm noi să scurtăm ramurile la cireș la o treime, nu știu ce, și dăm jos cea mai importantă parte a mungurilor diferențiați, pentru că fiecare specie în parte diferențiază foarte mulți muguri pe partea superioară a ramurii, mai ales în partea de vârf. Noi venim și scurtăm, eliminăm cei mai mulți munguri diferențiați. Nu asta ar fi pagubă, dar problema este așa, că în loc pomul să fie scurtat în august, de exemplu la cireș, ca să diferențieze pe zona rămasă, el diferențiază partea superioară și noi venim în primăvară și o dăm jos. Ori dacă facem asta în august, pomul diferențiază în continuare mungurile care au rămas pe zona rămasă și în primăvară vom avea suficienți munguri de roz, suficiente buchete de mai, fără să avem aglomerație, fără să avem onelioze și fără să punem pomul la sarcină. Este foarte important, dacă ați observat dumneavoastră, avem încărcături mari de cireș pe partea superioară a ramurii, multe mici, ofilite și care nu ajung la maturitate. Bun, ne întoarcem la treaba noastră. Haideți să vorbim acum, cum am spus așa, de una din lucrările tăierea în verde, care se numește plivitul lăstarilor. Lăstare, pentru cei care nu au definiția corectă reținută, sunt acele creșteri anuale. Adică ce a crescut în primăvară, asta este lăstar. Până când poate el denumirea de lăstar? Până se oprește din creștere, adică în luna august. După aceea, poate denumirea de ramură anuală, pentru că acest lăstar s-a lignificat și atunci poate denumirea de ramură și atunci putem noi să intervenim în scurtarea ramurilor. Deci, lăstare se elimină cu mâna stare erbacee. Toată lumea știe că se elimină cei care sunt inutili, adică au o creștere interioară, cum în cazul nostru, vedeți aici, avem așa, un lăstar, 2, 3, 4, 5, dar din ăștia 5 vedeți dumneavoastră, ăsta și cu ăsta de aici, cei doi lăstari, au internodii mai scurte, comparativ cu cei mai viguroși, cum este ăsta de aici, de exemplu. Are 5 cm între două frunze și aici avem 2 cm și jumătate între două frunze. Asta înseamnă că ăștia doi lăstari sunt puși pe o creștere puternică, au o pornire și cu anticipați, iar acești doi lăstari sunt mai porniți pe rod, adică vor diferenția mult mai bine decât cei pe aici. Acum ce facem noi? Avem 1, 2, 3 în partea asta către noi, au o poziție bună, dar nu putem să lăsăm toți 3 lăstari. Lăsăm doar 2 care ocupă acest spațiu și unul dintre ei îl eliminăm. Cum am zis, cu mâna, prin aplecare, prin dezbinare mai bine zis. Cei 2 de interior, vedeți dumneavoastră, ne uităm aici, deja sunt porniți de pe o ramură
anuală acele lăstari. Ramura asta anuală deja a diferențiat anul trecut, pentru anul ăsta a format mici ramificații, iar anul acesta aceste ramificații vor diferenția muguri de rod pentru fructificare. Iar acest lăstar și cu acesta va continua acest proces pentru anul următor. Și aici vom avea fructe. Deci, am lăsat lăstarul ăsta și cu ăsta pentru a ocupa spațiul de aici, vedeți dumneavoastră, aici 2 ramuri de schelet sunt aici, oprim locul ăsta aici. Bun, tot așa știți că interiorul nu ne favorizează să oprim lăstari importanți, adică cei cu creștere foarte importantă. Și atunci îi eliminăm clar. Dar dacă avem lăstari tineri, cu internode scurte, subțiri, care au o poziție oarecum luminoasă, expuși la lumină, îi lăsăm pentru că ei vor fructifica. Dar cei viguroși îi eliminăm. Și uitați, avem un exemplu aici, da? În interior, vedeți, crește acest lăstar. Ia uitați cum arată el, cât e de puternic. Scoarța este foarte fină, întinsă, fără întreruperi, fără nimic și are deja, nu știu cât are, o să-l rup să vedem, pornește din ramură de schelet. Deci clar că este lăstar lacom, că pornește din ramuri multe anuale. Ia uitați ce lungime are, deci are 1,10 m. Iată, se compar cu acest lăstar care va fructifica? Nu, e diferența foarte mare. Și atunci clar că le eliminăm. Același lucru facem cu toți lăstari care sunt interior, porniți din ramuri de schelet, pentru că sunt lăstari lacom, uitați aici. Deci știm așa, eliminăm lăstarii lacom din interior, care porniți direct din ramuri groase, din ramuri multianuale. Eliminăm chiar și din partea superioară, acolo unde avem concurență între lăstarii care ne interesează pe noi, ca prelungirea ramurilor de schelet, ca prelungirea ramurilor de semischelet, dar și a lăstarilor care vin să ocupe o anumită zonă unde avem noi liber. Deci știm să facem chestia asta. Haideți să vă spun acum de ce trebuie făcut treaba asta și când o facem. Această lucrare se face de îndată ce lăstarii lacom au o lungime, să spunem, de 15, 20, 30 de centimetri, pentru că atunci vedem noi care sunt lacom și care sunt mai de treabă, mai pe producție. Dar nu depășim zona sau perioada de inducție antogenă. Ne întoarcem la inducția antogenă, vă spuneam că este foarte, foarte important să cunoaștem acest proces fiziologic de inducție antogenă. Inducția antogenă are loc în perioada de vară, adică prima parte a verii până pe 15 iulie, după care mugurii sunt stabili. Haideți să vă spun acum care e fenomenul, care este logica, dialectica lucrurilor. În permanent, în coroana pomului se duce o bătălie de multe ori foarte dură între lăstari, fructe și muguri aflați în perioada de inducție antogenă, adică de trecere către un mugure de rod, să-și ia caractere de mugure de rod. Toate aceste organele pomului se află într-o luptă destul de puternică. În primăvară, acum, lăstare, dacă nu sunt eliminați la timp și lăsăm pe toți cu creșteri puternice, lăstare vor câștiga bătălia în primul rând în fața mugurilor aflați în inducția antogenă, după care va câștiga bătălia și în fața fructelor. O să observați dumneavoastră acolo unde aveți lăstari puternici, vegetativ, cu o creștere puternică. Fructele pierd bătălia și sunt avortate. Deci avem fructe și totuși sănătoase, pică jos. Pică din cauza că au pierdut bătălia în fața lăstarilor. Îndepărtând lăstarii în stare erbacee, în prima parte a verii, în zona inducției antogene, facem un echilibru. Bătălia continuă, dar nimeni nu câștigă, nimeni nu pierde. Toată lumea merge pe aceeași linie pe care o reglăm noi. Această operațiune de îndepărtare a lăstarilor în stare erbacee se face nu odată și de mai multe ori, de se face în etape. Pentru că acum noi am trecut, suntem la sfârșit de mai, am trecut odată prin această lucrare, dar vor apare alți lăstari care erau mult mai mici, dar acum au prins și ei valul, vor crește și ei la rândul lor. Veniți și facem iar o corecție. Nu stăm pe baza asta. Asta se face și la prun, se face și la păr, se face și la măr, se fac la toate speciile această lucrare, atenție, și la persic și la cais.
la toate speciile să face această lucrare de îndepărtare în stare ierbacee a lăstarilor. Și tot cu referire la această luptă, această bătălie dusă între cele trei organe ale pomului, să presupunem că în primăvară avem o diferențiere foarte bună care a avut loc pe toată perioada toamnei anul trecut, iarna trecută și în primăvară am avut o diferențiere foarte bună și avem foarte multe fructe. În condițiile în care a reușit să facem acest lucru și avem fructe foarte multe și avem o lipsă de creștere a lăstarilor sau o creștere foarte redusă, bătălia în acest caz este câștigată de fructe. Dar este câștigată de fructe nu numai în detrimentul lăstarilor, ci și a procesului de inducție antogenă. Va bloca inducția antogenă, adică mugurii care sunt vegetativi și vor să treacă în zona asta de muguri de rod, vor fi blocați. Iar în anul următor nu vom avea fructe. Chiar dacă vom avea flori, e posibil să nu avem fructe pentru că diferențierea nu a fost făcută pe deplin. Deci bătălia a fost în cazul ăsta câștigată de fructe și pierdută de lăstari și de muguri de rod aflați în devenire. Și a treia situație în această bătălie este atunci când rar se întâmplă, când mugurii de rod câștigă bătălia în defavoarea celorlalte două organe ale pomului, adică lăstarilor și a fructelor. Asta am vrut să spun eu de fapt, să vă explic cum să stau lucrurile, ca să înțelegeți, pentru că dacă înțelegeți fenomenele fiziologice care au loc la nivelul pomului, veți ști întotdeauna când să interveniți, ce înseamnă această lucrare sau lucrarea respectivă, când se face și care este importanța ei și mai ales ce se întâmplă dacă nu facem această lucrare la momentul potrivit, nu oricând. Am vorbit tot în acest sens și în tutorialul cu diferențierea mugurilor de rod și la inducția antogenă și la rărirea fructelor la măr. Când se face și de ce se face exact în acea perioadă și nu depăși în limita acestei perioade. Ăsta a fost tutorialul meu pentru astăzi, așadar vă rog să dați un like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o pentru că este un canal de informații horticole gratuit. Dați mai departe acest tutorial, la revedere și succes pe toată linia!